Ceaiuri, suplimente alimentare și chiar medicamente cu termenul de valabilitate expirat. Asemenea produse au fost descoperite de către comisarii de la Protecția Consumatorilor. Controlul a urmat unei sesizări primite din partea unui consumator nemulțumit, acesta precizând că la o farmacie din comuna sa se vând medicamente expirate sau fără prospect, iar farmacistul nu își respectă programul de lucru. Aspectele constatate au fost depistate la o farmacie din mediul rural, peste așteptări, unde toată lumea se așteaptă ca toate medicamentele să fie în termenul de valabilitate. Aici am constatat medicamente, suplimente alimentare, care prezentau termenul de expirare depășit. Cum era și firesc, toate produsele cu data de minimă valabilitate depășită, precum și cele fără prospect, au fost retrase de la vânzare și confiscate. Printre acestea se aflau și ceaiuri expirate din anul 2011, suplimente alimentare cu termenul de valabilitate depășit de la începutul acestui an sau medicamente cu data de minimă valabilitate depășită și cu 6 luni. Urmare acțiunii de control, toate produsele expirate au fost retrase de la comercializare și se va întocmi document de control prin aplicarea unei sancțiuni contravenționale cuprinse între 2.000 și 20.000 de lei. Operatorul comercial căruia i s-a întocmit proces verbal de contravenție va suporta o amendă cumulată pentru fiecare dintre cele 3 contravenții, una dintre ele fiind sancționată cu amendă între 2.000 și 20.000 de lei, iar fiecare dintre celelalte 2 cu amenzi între 1.000 și 10.000 de lei.